Uneori, cele mai importante întrebări sunt cele pe care le pui despre tine. Iar astăzi, intrăm într-o conversație sinceră despre căutare, claritate și curajul de a te descoperi. Invitat, Paul Oncescu. Salutare bunii mei și bine ați venit la 10 GTM. Astăzi l-am invitat pe bunul meu prieten Paul Oncescu. Paul e un om de la care cred că cu toții avem de învățat, așa cum avem de la toți ceilalți membri, dar el e un pic mai special pentru că a trecut prin niște încercări și mi-a fost destul de greu să-l aduc în fața voastră, dar am reușit. Paul, îți mulțumesc tare mult că ai acceptat invitația mea. Știu că tu ești un om care face ce face mai exact, ia spune-ne tu. Înainte de toate te salut și îți mulțumesc că m-ai invitat, Cornel. Într-adevăr, mi-a fost greu să vin la o astfel de discuție, dar am încredere în tine și în tot ce am văzut că înseamnă Gentleman's Club în acești 8 ani de zile și am zis... Hai să o fac și pe asta. Exact. Nebunul ăsta de Cornel vrea să mă pună. Da. Ok, dar să știi că eu am făcut asta cu un motiv, pentru că ești un om de la care eu consider că am de învățat. Nu te-am auzit niciodată plângându-te. Ai trecut prin niște lucruri foarte grele pe care noi ca oameni, nu știu dacă avem capacitatea să trecem prin ele așa cum ai trecut tu cu atât de mult optimism și pe calea asta chiar îți mulțumesc că ai acceptat. Din nou o fac. Ideea e foarte simplă. Spune-ne un pic, short story, ce faci și după care intru și în subiectul ăla mai sensibil, dar o să fim scurți ca să nu plictisim oamenii. Sunt tată, soț și am 2 business-uri, unul în contabilitate și unul în asigurări. Ok. Business-ul ăsta cu asigurări, știu că te-a și ajutat sau nu te-a ajutat la un moment dat. Pentru cei de acasă care nu știu prin ce ai trecut tu, eu o să fiu foarte scurt și o să spun, parcă la 3 ani jumate, fetița ta a fost diagnosticată cu un cancer, corect? Da, la 3 ani, și șansele de viață erau destul de scăzute. A fost un cancer grad 4. Grad 4, wow, am înțeles. Stadiu 4, da. Ok, în momentul de față este bine. Crelionț e bine, nu? Este okay. bine. Astăzi chiar a luat premiul întâi la karate. Foarte tare. Eu vin de la concursul național de Ciambara. Cred că așa zice, sper că n-am greșit. Că nu mă pricep. Deci îi bate. Am înțeles. Este foarte bine în momentul de față. Cum te-ai raportat la toată situația asta și ce ai învățat din ea? Păi, dacă ar fi să vorbim practic, eu lucrând în asigurări, soția mea știu că tot spunea la momentul ăla să-i facem asigurare copilului, să-i facem asigurare când noi nu știam încă că ea este bolnavă. Și eu mă gândeam, zic, ok, ce asigurare ar trebui copilului la 3 ani? Lasă că o facem. Eu care lucrez în asigurări. Deci un exemplu de așa nu acolo. Exact, un exemplu de așa nu. Am greșit și... Să știi că, scuze-mă că te întrerup, să știi că și eu fac asta și noi cu agenția de marketing nici măcar nu avem site de prezentare, deci da. Da, pantofarul n-are pantofi. Da, exact. Dar am schimbat chestia asta de la momentul ăla. Ok. Pentru că cât am fost în spital, atâta timp cât am fost în spital cu fiica mea, îmi răsunau cuvintele soției. Te cred. Și mă gândeam, zic, ok, Doamne ferește să întâmple Poza cu tine, apropo din situația, a făcut în conjurul României și a lumii. Știi când ți-am dat eu share pe Gentleman's School la poza respectivă, când te-ai tuns 0 și ai spus că uite ce am pățit ca tată și ce s-a întâmplat. Mă bucur că Otile e bine în momentul de Este foarte bine. Acum am trecut peste momentul ăla, sincer nici nu-mi face. Ce ai învățat din el ca valori? Ce a fost important pentru tine în acel moment? Păi, în primul rând, un mare preț, cum am pus de fapt toată viața pe optimism. Ok. Mie mi se pare foarte important să fii optimist. Deci crezi că dacă un om trece printr-un necaz să fie optimist prima oară? Neapărat. Ok. 2. Ce mai are nevoie? Să aibă încredere în Dumnezeu. În Dumnezeu. Cum l-ai simțit pe Dumnezeu sau cum s-a manifestat? În primul rând că Dumnezeu acționează prin oameni. Prin oameni. Și eu am avut parte de tot ajutorul posibil din partea oamenilor la momentul respectiv. Te-au ajutat oamenii. Da. V-au ajutat, pardon, că ați fost... Da, ok. Da. Așa că... Dar eu sunt convins că oamenii nu te-ar fi ajutat dacă nu te cunoșteau pe tine, Paul, omul de dinainte. Ce valoare are Paul, omul de dinainte și le
pune și astăzi în acțiune și le are integrate în el. Asta așa e, ai dreptate și într-adevăr pe mine m-a ajutat și pentru mine e un lucru de bază în tot ce înseamnă business și familie, să ai câteva principii sănătoase în care ele se aplică și, așa cum am spus, și în familie și în business. Loialitate, respect, cuvântul dat înseamnă atât de mult și asta în ziua de azi... Asta voiam să te întreb. Crezi că oamenii mai au cuvânt în ziua de azi? Cred că sunt absorbiți de tot ceea ce înseamnă Haosul metropolitan. Se ajunge destul de greu în punctul ăla, dar să sperăm. Deci la asta ar trebui să... Uite, dă-mi următorul lucru pe care aș vrea să-l punctăm. Spune-mi un pic ce valori sau ce ar trebui să integreze un bărbat în el ca să fie puternic și să facă față cu brio încercărilor vieții. Uite, pentru mine cuvântul asumare are o greutate aparte. Pentru că din punctul meu de vedere însumează mai multe valori. Cât de mult apreciezi un om, fie el bărbat sau femeie, care atunci când a greșit vine și își cere iertare. Cât de mult îl admiri pe omul respectiv. Cât de greu este omului respectiv să facă chestia asta. Dar din nou, pe lângă toate acestea, loialitatea, respectul, integritatea, e un cumul de... Dar zi-mi un pic, prin cuvântul ăsta asumare, mie mi-e greu așa să înțeleg. Ce înțelegi tu prin asumare? Adică dacă azi ai dat... Uite, ce sfat îi dai fetiței tale în ziua de astăzi, cum o vezi tu și cum ar trebui ea să fie atunci când e mare? Ce sfat îi dai așa ca și ce să integreze în ea? În afară de respect, loialitate, bun simț. Da. Ca antreprenor. Că sunt pentru mine eu trăiesc în două lumi. A antreprenoriatului și a familiei. Ca antreprenor, tu ar trebui să fii exemplu pentru ceilalți. Bună punctat, bine punctat. Foarte puțini antreprenori mai sunt exemplu în ziua de azi. Și tu ar trebui să dai direcția. Ca să faci lucrurile astea, trebuie să fii și asumat. Corect. Trebuie să-ți asumi acel drum. E destul de complicat pentru că nu are nimeni garanția că va fi o reușită. Corect, da. Și asta de fapt înseamnă Crezi asumare. că antreprenorii de astăzi mai sunt autentici, că tot vorbim despre asta și mai sunt sau sunt dintre ei oameni care au aceste valori integrate și cu care noi putem să facem lucruri și să fie așa cum ne dorim? Da. Sunt și trebuie să-i cauți ce-i drept. Că și networking-ul e important. Este networking și networking de calitate. Depinde unde cauți. Dar sunt sigur că îi găsești. Da? Ok. Bun. Ce înseamnă networking de calitate? Și networking, că tot ai zis. Da. Am un business de 15 ani. Sunt antreprenor practic de 15 ani. Baza unui business pentru mine este networking-ul. Pe lângă disciplină și toate celelalte care... Dar networking-ul este baza. La început făceam networking doar de dragul de a-l face. Oriunde, cu oricine, discutam. Pierdeai timp. Și ajung să conștientizez că pierzi foarte mult timp. Și apoi, după ce capeți experiență în networking, ca să zic așa, înveți să mergi la punct țintit și atunci faci networking de calitate. Ce înseamnă de calitate? Caut oameni cu care să rezonez și cu care să am principii comune și valori comune. Și atunci pentru mine ăla e networking de calitate. Sunt sigur că așa ajungem la un numitor comun și că va exista chimie în viitor. Am înțeles. Între noi. Ai spus că ești în domeniul ăsta asigurărilor. Nu știu dacă ți-am adresat întrebarea asta în interviu sau nu, dar nu cred că ți-am adresat-o.
că mulți văd asigurările ca pe un simplu, să zic așa, contract și că, domnule, mai am ceva de plătit în plus. Tu cum o vezi după ce ai pățit toată ecuația asta cu Otilia? De ce ar trebui eu să-mi fac o asigurare, uite, de viață sau o asigurare de... Clar, asigurarea n-ar trebui privită ca și o cheltuială. Noi așa o privim, adică majoritatea așa o privesc, Da, știi? este și normal. Eu de multe ori am analizat piața și îmi dau seama că România, deși e la 35 de ani de la Revoluție, mie mi se pare că e încă o țară în tranziție. Și atunci privim lucrurile într-un fel, încă. Asigurarea ar trebui privită ca o investiție. Ok. Și aici o să fac o paralelă pe care să o poată înțelege oricine. Majoritatea oamenilor avem câte un autoturism în familie. Dacă am face un calcul simplu, câți bani dăm cu întreținerea acelui autoturism pe an, ne-am dat seama cât ar costa o asigurare pentru noi. Pentru că, până la urma urmei, nimic... Deci o investiție în tine, da. Să înțeleg. Ok, în siguranța ta. Exact. Ok, spune-mi în ce investești tu în afară de partea aceasta de a fi safe, pentru că acum bănuiesc că sufli și în iaurt. Da. În ce investești în mod normal când vorbim de tine ca persoană? În ultimul timp în familie, pentru că când s-a întâmplat ce s-a întâmplat cu fetița mea, am învățat să aloc tot timpul posibil familiei, pentru că nu ni-l dă nimeni înapoi. Și pentru mine, astăzi când vorbim, familia este foarte importantă. Ok. Pe plan profesional. Family first sau second? Pentru mine, da. Pentru tine first. Da, primul întotdeauna. loc. Foarte A fost tare. și înainte de business și indiferent în ce punct al vieții voi ajunge cu business-urile, familia va fi întotdeauna pe primul loc. Primul loc. Acolo îți găsești liniștea. Liniștea, da. Băi, eu cred, și nu știu dacă aici să spui, dar sunt convins că fiind un familist convins tu, eu am văzut foarte mulți bărbați care atunci când sunt singuri iau razna. Pur și simplu încep și iau Ferrari, fac investiții, vor să aibă, să epateze, să arate, și mi se pare că e total greșit. Atunci când sunt în family, sunt echilibrați, sunt liniștiți, se focusează doar pe business, fac lucruri doar la modul clare, sigure și pentru familie. Pe când atunci când ești celibatar și începi să umbli, ești fix așa ca un lup care n-are direcție. Și mai apare acolo cineva, te duci la o întâlnire cu acel cineva, după aia te duci cu acel altcineva, după aia și devii total dezorientat, pentru că, da, e normal cumva, oamenii își caută partenera, doar că mi se pare că în ziua de azi societatea, nu știu cum o privești tu, mai ales bănuiesc că prețuiești viața mai mult decât noi toți ceilalți, dar mi se pare că societatea parcă s-a degradat un pic așa în ceea ce privește valorile și principiile de care noi vorbim și parcă femeile nu mai sunt la modul în care erau înainte, bărbații parcă se raportează altfel și atenție, nu sunt nici misogini și nici nu pun să zică, domnule, toate femeile sunt nu știu cum sau toți bărbații sunt nu știu cum, nu. Dar dacă te uiți în societate, mi se pare că se întâmplă ceva. Tu cum vezi lucrurile? Eu nu prea mă uit în societate. Nu adică te uiți, interesant. Să mă uit. Da? Ok. Eu mă raportez la ce-i drept, îți construiești o bulă a ta. Trebuie să mai scoți capul, că trebuie să te raportezi la realitate. Exact. Dar îmi place să trăiesc, din nou spun, cu oameni cu care mă identific. Și nu prea mă uit mai departe de atât. Da, faci business, ieși, vezi. Fac business, Ai prieteni toți căsătoriți? Nu, bineînțeles. Și atunci, dă-mi un răspuns, că asta vreau de la tine. Eu am încercat să evit, dar... Știu, te rog, zi-mi. Este complicat. Complicat, nu? Eu văd relațiile... Eu am văzut odată un desen, nu știu exact în ce carte. Ok. Autorul cărții vedea relația ca pe un pahar ținut de două persoane. Un pahar plin cu apă ras, ținut dintr-o parte și dintr-alta de două persoane. Okay. Și pentru mine asta e valabil și în business și în viața de familie. Unul singur n-ar fi putut să țină paharul. Ok. Sau nu pentru mult timp. Înțeleg. În doi, altfel l-ar fi ținut, când spunea el acolo în carte, când existau certuri,
se zgâlția paharul Mai curgea un pic de apă. și cădea apa. Adică mie mi s-a părut asta mi se pare mie. Faci compromisuri, deci trebuie să faci compromisuri și în viața personală. Clar. Faci, nu? Eu am făcut astăzi, înainte să vin la tine, un compromis. Concursul fetiței mele a durat mai mult decât am prevăzut Și a venit aici. și n-aș fi ajuns dacă n-aș fi plecat de acolo. Mulțumesc! Și eu îți mulțumesc încă o dată pentru invitație și mă bucur tare mult că sunt aici. Dar lucruri de genul ăsta trebuie să făcute, nu ai cum altfel, din punctul meu de vedere. Înseamnă că Gentleman's Club înseamnă ceva pentru tine. Clar dacă înseamnă. ai venit aici. Spune-mi ce înseamnă și o să încheiem. Spune-mi ce înseamnă Gentleman's Club pentru tine și dacă te-a ajutat cu ceva. Foarte mult m-a ajutat. Mai ales în perioada în care am avut problema cu fetița mea. Tot networking-ul pe care l-am făcut acolo, oamenii m-au cunoscut așa cum sunt, cine sunt și mi-a fost ușor să mă adresez lor. Am înțeles. Și nu doar, ăsta e doar un exemplu. Cum vezi tu Gentleman's Club? În momentul de față, cum îl vezi? Dacă aș fi tânăr, aș vrea să intru în Gentleman's Club. Din nou, subliniez, există antreprenori acolo cu experiență foarte mare și nu doar de business, ci și de viață. Și ce îmi place foarte mult acolo este că nu se face vânzare agresivă. Da, nu-mi permit asta. Niciodată n-am permis. Te duci pur și simplu Cunoști omul. și cunoști Eu asta omul. vreau, da. Exact. Și atunci Eu de fapt am interpretat și atunci când acum 16 ani, nu am știut că o să ajungem ce suntem astăzi și evident foarte mulți cumva se mai inspiră de la noi, dar e bună și concurența că mă fac pe mine tot timpul să fiu competitiv și zic eu uite mă, ăsta s-a luat după mine, ceea ce într-un fel sau altul e bine. Așa că și ce voiam să zic este că dacă m-ai fi pus acum 10 ani măcar să-mi imaginez ce vom ajunge astăzi, nu cred că aș fi putut să am oameni care fac business-uri atât de mari, să fie atât de prietenoși. S-a transformat practic într-o frăție. Cumva sunt, nu știu dacă crezi în lucrurile astea, am citit multe cărți și ezoterice și care țin de energii. Mie mi se pare că comunitatea pe care am fondat-o în momentul de față nu mai permite ca oameni cu energie rea, să zic așa, negativă, să facă parte din ea. Și mi se pare foarte tare lucrul acesta. Nu știu dacă tu ai sesizat, dar au dispărut unii oameni care, pentru că noi am avut membri, în total am fost undeva la 400 și un pic și am rămas 380. Și să știi că au venit oameni în primul an, au venit la 2-3 evenimente, dar s-a sesizat acea energie, s-au sesizat că erau cumva, aveau o mască și că voiau doar ca să obțină niște informații, să pară ceea ce nu sunt. Și aici eu cred că, uite, asta pot să apreciez la tine foarte tare, că noi în comunitatea asta suntem oameni care ne dăm, cum ai zis și tu, pur și simplu intrăm și nu contează că tu faci business de 100 de milioane, că altul face de 3, că altul face de 1 sau că altul face mai puțin. E adevărat, avem acest termen de comparație pentru că tu ai zis ceva de tineri. În momentul de față nu mai iau tineri în comunitate pentru că mi-am dat seama că ei oricum ne urmăresc în mediul online, pot învăța de la noi în mediul online, ei cresc și în momentul în care ajung la vârsta de 25, 26, 27 de ani plus, atunci pot să vină către noi și pot să se înscrie în club. Dar nu mai permit asta până când ei nu trec prin niște etape. Și îți explic de ce. Când pui la un loc ca și într-un coș din ăla cu mere, știi, ai văzut că tot circulă pe online tot felul de căuturi și nebunii, pentru că și eu pun multe și tot văd și la alte pagini. Dacă pui un măr stricat printre alte mere și îl ții acolo, la un moment dat se vor strica și restul și atunci nu permit. Am avut la un moment dat un membru care a intrat în club și l-am informat, să nu zic că l-am certat, l-am tras un pic de urechi, dar omul e foarte dornic de viață și e foarte empatic și foarte fain ca om. Chiar îl iubesc pentru că e membru în club de ceva ani și e un tip fain. Dar la un moment dat zice așa dintr-o întâmplare în asta, auzi, știți ceva după eveniment? Băi, hai să mergem într-un club din ăsta, să facem. Era foarte dornic dar noi am depășit etapa aia. Adică oamenii pe care eu îi caut sunt oameni ca tine, oameni care pot trece cu brio prin
eșecurile, dar nu eșecuri, prin greutățile vieții, care depășesc cu succes, că tot am zis de eșecuri, orice eșec în business sau în viața personală, care au încredere în ei, care cumva moral și din punct de vedere al valorilor sunt foarte bine ancorați și știu ce vor de la viață, și oameni care într-un fel sau altul înțeleg că aici vii nu să faci business, vii să-ți faci prieteni, și dacă rezultatul prieteniei poate fi egal cu business, eu sunt cel mai fericit, pentru că și eu fac bani. Așa trebuie și să cu toții fie. facem lucruri. Așa trebuie Super. să fie prietenie, business să fie rezultatul prieteniei și banii rezultatul businessului. Paul, mulțumesc tare mult pentru participare Și și ne vedem la evenimente cu Paul. Vă mulțumesc și vouă. Nu am fost foarte lungi pentru că nu am vrut să vă plictisim. Abia aștept să ne vedem la GTM, la noile evenimente. Seară fantastică!